Mama este cea mai bună prietena mea, este mereu amuzantă, pusă pe glume și în același timp știe să dea cele mai bune sfaturi și să se descurce în cele mai grele situații. Cea mai bună calitate a mamei este că gătește foarte bine, care mai delicioasă ca ei nu face nimeni. Pe lângă faptul că este foarte iubitoare și răbdătoare, bineînțeles. Cea mai frumoasă amintire alături de mama sunt foarte multe, însă îmi plăcea foarte mult când îmi citea povești seara și încă de la primele rânduri mă adormea vocea ei. Și încă o amintire frumoasă a fost atunci când am avut sărbarea de la grădiniță și eu eram primăvara, iar ea mi-a făcut o fustiță din tiul și pe ea a cusut ghiocei și alte flori presate chiar de ea. Cel mai frumos cadou de 8 martie oferit mamei, nu știu care îi se pare ei, însă eu consider că a fost acest inel, ca al meu. Povestea inelului este una interesantă, pentru că eu când eram mică i-am pierdut inelul ei de logodnă și m-am simțit foarte vinovată pentru asta. Tocmai de aceea m-am gândit să ne facem aceste inele asortate cu o mică inimioară. Anul acesta i-am pregătit cea mai frumoasă surpriză mamei mele și vom merge mâine la o sesiune de shopping ca fetele. Am fost inspirată de cei de la Veranda Mall și campania lor Cea mai iubită mamă merită cea mai frumoasă zi, campanie ce se desfășoară în perioada 1-12 martie. Dacă vreți să câștigați și voi o zi de răsfăț alături de mama voastră, trebuie să intrați pe pagina de Facebook Veranda Mall și să lăsați un comentariu la postarea de concurs în care să vă descrieți mama în câteva cuvinte. Puteți câștiga un premiu în valoare de 1000 de euro pe care să-i cheltuiți alături de mama voastră la o zi de cumpărături în Veranda Mall. Good luck!